No, watch the flowers. Say hi. Colțul de la intrare în casă. Geam. Este palmier. Un palmier acolo. Internă, cascadă. Luminițele care se încarcă ziua și noaptea fac lumină. Solare, cum le zice. Catalina! Hey! Cata! Come on over here! Yes, go! Go sit down right there, Mama. Oh, no! Da, asta a fost rezultatul la 3 zile de muncă. Mâine o să începem cu colțul ăsta. Sperăm mâine. Hi! Look over here. Say bye. Say bye, camera. Katina, how old are you? How old are you? 3? 3 years old, yeah. Așa ceva vreau să zică. Ok. Do